Bună, dragii mei! Eu sunt Moni și astăzi voi citi al doilea volum din seria Juc un pisoi de soi. Orice pentru Udincă. Este dimineață. Toată lumea s-a trezit și fiecare își vede de treburi prin casă în voie. Singurul care mai doarme este Juc, tolănit pe frigiderul din bucătărie. Casa în care locuiește Juc este a familiei Bratu, mari iubitori de animale. Doamna Bratu este o femeie blondă cu părul lung, care bea multă cafea și lucrează toată ziua și câteodată și noaptea la laptop. Lilia, mama lui Juc, îi ține mereu companie doamnei Bratu și se cuibărește adesea, ba în brațele ei, ba pe masă. De cele mai multe ori adoarme și stoarce pe scaunul alăturat. Domnul Bratu este pictor și își petrece mare parte din timp în grădină sau pe terasă. Oricum ar fi vremea, de obicei îl găsește afară cu o cană de ceai cald în mână, pictând, cântând sau pur și simplu privind în jur. Nu se poate spune că Mur, tatăl lui Juc, petrece prea mult timp cu domnul Bratu, însă și lui Mur îi place să stea mai mult pe afară, așa că de multe ori își simt companie unul altuia. Soții Bratu au și o fetiță, Maria, care a zghicit, face pereche perfectă cu Juc. Mai puțin în momentele în care Maria, cum fac fetițele când se joacă, vrea zor nevoie să-i facă lui Juc codițe, să-l îmbrace în fustițe și să danseze balet cu el. Asta nu-i place deloc năzdrăvanului, care fuge numai decât și se ascunde când vede pieptenele în mâna micuței. Și în dimineața asta Maria s-a trezit și a plecat în căutarea lui Juc, cu perie de pieptănat în mână și plină de entuziasm. Jup, Jup, unde ești? Strigă tare fetița uitându-se în sus. Maria știa că năzdrăvanul obișnuiește să doarmă pe unde nici nu te aștepți, însă întotdeauna cocoțat pe undeva. Jup se trezi sărind în sus pe frigider de parcă l-ar fi curentat cineva. Știa după felul în care era strigat că urmea să primească o porție bună de pieptănat și alte chestii de fetițe. Se uită în jos și a văzut pe Maria cu pieptenele în mână, așa că se dedu câțiva pași înapoi și se ascunsese în spatele fotografiei rămate de pe frigider. Numai de pieptănat nu-i ardea lui la ora asta. După ce se învârti un pic căutându-l prin casă, Maria își dădu seama că năzdrăvanul de pisoi se ascunsese. Nu era prima dată când făcea așa ceva, însă avea ea o soluție pentru asta. Se duse în bucătărie, luă din dulap un castron plin cu budincă și începu să mănânce încet. Ce bună e budinca asta din lapte de nuci! Are și scorțișoară!" spuse fetița cu voce tare. N-am apucat să vă spun încă că acea budincă cu lapte de nuci, cu scorțișoare, era mâncarea preferată a lui Juc. Puține erau lucrurile pe care năzdrăvanul nu putea să le reziste, iar budinca se număra printre acestea. Maria știa asta foarte bine. Și cum stătea ascuns după fotografia de pe frigider, Juc fu izbit de aroma de scorțișoară. Se ridică pelăbuțele din spate ca să dulmece mai bine mirosul și se pregăti să o zbughească spre Maria. Știa că de fiecare dată fetița îl servea și pe el cu o porție pe cinste, că doar era preferata lui. Însă cum se pregătea să sară de pe frigider, văzu pe masă, chiar lângă castronul de budincă, peria de pieptănat. Se opri pe loc. Înțelesese deodată că deliciosul desert va fi urmat și de o periere zdravănă și cine știe ce altceva îl va mai aștepta. Era o alegere foarte grea. Să stea ascuns până trecea primejdia, dar să piardă desertul sau să iasă să mănânce și apoi să îndure porția de pieptănat. Grea alegere, îi spuse motănelul în sinea lui. Și cum stătea așa nehotărât, își aminti de bunul său prieten Jack, care îi dădea mereu cele mai bune sfaturi. Așa colo, la fugă prin curte, făcu o curbă mică, intră prin spărtura din gar și dădu nas în nas cu Jack. Jack, Jack, Jack! Da,
răspunse dulăul privindu-l de la înălțimea lui. Am o mare, mare problemă, continuă micuțul. Da? Repetă Jack, așteptând să audă problema în cauză. Ce faci când îți dorești ceva foarte mult, dar ca să ai acel lucru trebuie să faci ceva ce nu-ți dorești foarte mult? Dulăul îl privi lung. Era o întrebare la care știa foarte bine răspunsul. Era un câine de vânătoare și în tinerețe trebuie să se facă mari eforturi și sacrificii pentru a ajunge cel mai bun. Se trezea de vreme și se antrena atunci când alți câini se jucau. Învățase să le vorbească păsărilor în limba lor și câte și mai câte. Însă în final simțea că a meritat să facă toate astea. Iar acum venise momentul să dea mai departe această învățătură tânărului jup. Cuvântul pe care îl cauți este sacrificiu, spuse dulăul cu încredere accentuând ultima silabă. Sănătate, îi răspunse jup zâmbind. Mulțumesc, poftim? Întrebă dulăul nedumerit. Păi strănuta și eu ți-am spus sănătate. Nu am strănutat, am spus sacrificiu. Sănătate, spuse iarăși motanul zâmbind. Ju, sacrificiu este un cuvânt și chiar un cuvânt foarte serios. Înseamnă să renunți la un lucru sau să înduri ceva care nu-ți place sau e greu pentru tine pentru a obține ceva mai prețios. În viață trebuie să te sacrifici pentru lucrurile pe care ți le dorești, își continuă dulăul discursul de inițiere foarte solemn. Va trebui să te lupți, să te chinui. Nu va fi deloc ușor, dar în final va merita. Ai înțeles? Motanerul îl privi lung și își mișcă ușor boticul ca și cum ar fi înțeles, dar nu prea. Apoi întrebă mirat. Deci, nu ai strănutat? Of, pentru a treia oară nu am strănutat! Am spus sacrificiu, nu hapciu! Zise dulăul ridicând un pic vocea, dar pe urmă se liniști. Nu putea să fie supărat pe jup, mai ales când îl vedea așa drăguț și dornic să descopere cum funcționează lumea. În viață, continuă Jack privind în zare, trebuie să muncești și să faci sacrificii, tinere, pentru a ajunge să obții ce-ți dorești cu adevărat. Și mă bucur că, încă de la această vârstă fragedă, ai găsit acel lucru pe care ți-l dorești foarte tare. Jup îl privea nedumerit. Nu-i plăcea deloc partea cu periatul, dar nu era nici pe departe ceva care să-l chinuie. Și la periat muncea mai mult Maria, nu el, el doar stătea cu burtica în sus. Dacă se gândea mai bine, de fapt nici nu era așa de rău, era așa ca un scărpinat. Oare să fie asta un sacrificiu? Se gândi motănașul ridicând dintr-o spărceană. Oare despre asta vorbea atât de serios Jack? Deci, ești pregătit să faci un sacrificiu? Îl întreba apoi dulăul privindu-l direct în ochi. Și să nu mai zici încă o dată sănătate, că ne supărăm, continuă el zâmbind presub mustăți. Se lăsă liniște pentru câteva secunde. Motănelul părea că să se gândească serios la ce-i spusese Jack. Gata, m-ai convins. O să fac un sacrificiu, se auzi deodată jup. Orice pentru budincă, adăugă pisoiul foarte hotărât. Orice pentru butincă. Butincă? Întrebă dulăul surprins. Da, butincă, răspunse jup fără să înțeleagă ce rume așa de tare pe dulău. O să mă las periat, orice pentru budincă, repetă jup și o luă la fugă spre casă. Periat? Murmură Jack și mai nedumerit, privindu-l cu gura căscată pe jup cum alerga spre casă. Motănerul intră în casă încrezător. Privi cu atenție către bucătărie unde l-aștepta bolul cu budincă pe care Maria îl pusese acolo pentru el. Ridică o lăbuță în aer în semn de luptă și repetă cu voce tare. Orice pentru budincă. Apoi se repezi spre masa din bucătărie. Era pregătit să suporte porția de periat. Numai că, atunci când ajunsese în apropierea bolului, observă că Maria dispăruse. La fel și periat de pieptănat. La masă mai era doar doamna Bratu, care tasta ceva la laptop, ca de obicei, fredonând o melodie. Se uită nedumerit la ea. Poftă mare, jup, spuse doamna Bratu zâmbind. Maria m-a rugat să-ți transmit că periatul rămâne pe altă dată.
a trebuit să plece la școală, nu a mai putut să stea. Jup se bucură și și-afundă boticul cu mustăți cu tot în budinca aromată. Mâncă tot ce era în bol cu mare poftă și apoi și-a așeză gânditor pe o pernă cu burta în sus. Auzi la el, sacrificiu! Cred că dulăul ăsta habar n-are despre ce vorbește, îi spuse Jup în sinea lui. Cred că tot ce trebuie să faci pentru lucrurile pe care ți le dorești foarte, foarte mult este să ai răbdare. Și îți vor cădea singure în poală. Dar de unde să știe el că de doar nu e un pisoi de soi? Bine că a plecat Maria la școală. Uite că este și școala bună la ceva, își mai spuse motănelul zâmbind poznaș. Dar dacă va fi nevoie vreodată, sunt pregătit să fac și un sahificiu. Orice pentru Butinca. Aceasta a fost povestea de astăzi, al doilea volum din seria Jup, un pisoi de soi, orice pentru Butinca, carte apărută la editura Univers. Zile cu zâmbete, dragii mei, și fără mari sahificii. Ți-a plăcut povestea? Dacă ți-a plăcut povestea sau dacă ai învățat ceva nou din mesajul ei și vrei să primești instant notificări când apar următoarele povești, asigură-te că te abonezi la pagina mea de YouTube chiar acum. Doar apasă butonul Abonează-te sub acest video. E gratuit. Îți mulțumesc!